Clienții Today Advertising sunt clienți care vor ceva altfel, ceva care nu este comun pe piața în care activează și știu că la noi tot timpul lucrurile stau așa și că la orice pas wow-urile își fac apariția. Și avem clienții pe mai multe departamente, business to business, business to reseller și mai nou în business-ul nou pe care îl dezvoltăm acum, business to consumer. Indiferent de volumul de activitate pe care îl au cu noi ne implicăm în echipă, eu și echipa mea ne implicăm la fel de mult și pentru clienți mici și pentru clienți foarte mari. Pentru că credem într-o dezvoltare fiziologică în care nu forțăm lucrurile, lăsăm să crească totul natural și atâta timp cât te implici, rezultatele nu vor întârzia să apară.